seara. Ia-zi, bă, cât ți-a băgat covric? Uite, tot mi-am băgat o covric în funduleț și-a dat drumul mine smântână ferbinte, dar ăla nu o recunoaște dacă l-ai omorât. Ia, te încingi covric. Vrei? Gata, nene, Fani? Gata. Sănătate! Succes la liceu! Cu plăcere! Ce faceți cu ea 10 minute? 40, 50, 60, 70, 80, 90, ce spun la el? Ketchup și maioneză. La pachet? Da. Da. Zicuța, ce mai faci? Ce faci cu banii? N-am mai văzut o sicuță... Mi-au și o pâine, m-a trezit când deschide. N-am mai văzut o păsicuță de nu mai ți-o minti. Da, mă dau eu. Da, Morena? Morena nici pe aia n-am mai văzut-o. Pe Violeta am văzut-o zi de zi, dar pe... Sicuța și pe Morena nu le-am mai văzut pe alea de nu mai ți-o minte. Cred că o fi de acolțul. Mare lucru. Mai știi? Mortul tânăr, dar pe bătrân. Da. Ferească Dumnezeu feci într-o zi, jur. Ce ceva? Nimic. Hai succes la școală, băieți! La revedere! Baftă! Pa, pa. Bine mă pup, mă,